În universul celor singuri se profilează două categorii diametral opuse: cei serenamente detașați de tumultul relațional și cei catastrofal chinuiți de absența lui. Primii, senini în solitudinea lor, privesc trecerea anilor fără spasme ale ceasului biologic. 5, 7, poate un deceniu fără pereche, nu le tulbură echilibrul interior. Ei savurează compania propriului sine, cu prieteni fideli, călătorii solitare și seri în care o cină hrănitoare, savurată în tihnă, în compania unui articol despre furnici sau a unui film iranian, devine ritual al plenitudinii. Nu sunt obsedați de aplicații, le verifică sporadic, cu discernământ aristocratic, acceptând că lumea abundă în incompatibilități firești. Acești seren single nu cer perfecțiune absolută, ci doar o alchimie rară, atracție profundă, blândețe sufletească și rezonanță intelectuală. Lipsa lor de grabă nu e resemnare, ci înțelepciune, o noblețe ce disprețuiește compromisurile vulgare. Dacă resimți această liniște în tine, ridică degetul mare în sus acum. Voi ști că sufletul tău respiră deja libertatea autentică, că ești aliniat cu esența ta superioară. În contrast, single-ii catastrofali trăiesc o manie perpetuă de la ruptura ultimă. Ora 21:30 pe 10 februarie, gravată în carnea lor ca o rană purulentă. Fie că au 30, 56 sau 74 de ani, apocalipsa iminenței îi devorează. Pragul vârstei va sigila exilul lor în iadul lepădușilor solitudinii. În disperare, invadează orice aplicație, verificând obsesiv la fiecare minut, înșiruirind întâlniri frenetice. 2-3 zilnic în weekenduri infernale. Nu mai cern calitatea. Un prieten ar striga incompatibilitatea evidentă, dar ei vor doar să umple vidul cu mișcare perpetuă, orice ar fi. Diferența radicală nu e hazard, ci oglindă a interpretării solitudinii. Pentru primii, ea nu e decât absența accidentală a potrivitei, fără nicio vină personală. Nu sugerează urâțenie morală, slăbiciune sau mediocritate. E doar un fapt banal al lumii, fără atingere la demnitatea lor ontologică. Ei rămân împăcați, navigând viața cu grație stoică, neclintiți în bunătatea lor fundamentală. Pentru catastrofali însă, singurătatea e un cor de acuzații interioare, dovadă a unui sâmbure venal, dezgustător, respingător, pe care toți îl râd sau îl plâng în secret. Această viziune generează tormentă cronică. În extreme, după eșecuri repetate, impulsul suicidar devine iminent, singurătatea confirmând lipsa dreptului la existență. Gând hook median. Ce ar fi dacă drama ta amoroasă nu e blestem, ci ecou al copilăriei? Rădăcina acestor polarități se află, precum întotdeauna, în primii ani ai vieții. Moștenirea percepției parentale asupra noastră dictează lentila prin care ne privim singuri. Cei catastrofali poartă stigma neglijenței timpurii, poate eclipsați de un frate favorit, niciodată suficient de buni, cultivând o ură viscerală față de propria umbră. În schimb, serenii au fost învăluiți în protecție nemărginită, fiindcă au cucerit sufletele celor ce i-au zămislit. Astfel, lipsa partenerului devine pierderea altuia, nu a lor. O luxurie ce radiază fără aroganță, un privilegiu al încrederii în splendoarea interioară. Una dintre cele mai sublime mărturii ale unei educații parentale exemplare rămâne ca o draslă să nu simtă rușine vreodată pentru a fi singură. Acum, dacă această revelație te-a zguduit,
Oferă-mi un like dacă nu l-ai dat deja. Lasă în comentariu cuvântul Epifanii, ca jurământ al trezirii tale interioare. Abonează-te pentru a primi mai multe chei către libertatea sufletească. Îți mulțumesc din adâncul ființei pentru curajul de a confrunta umbrele. Îți doresc o serenitate care să-ți lumineze toate serile solitare și te saluți cu căldura unui aliat veșnic în călătoria ta spre împlinire.